Am venit pentru a descoperi niște murături care au fost abandonate în acest balcon, în această pungă care trebuie scoateți-o, luați-o puțin să vedem dacă este. Ușor, asculți, ușor. Vă rugăm frumos să vedem, să identificăm cadavrul. Vă rugăm, abțineți-vă. Ușor. Acum încercați să deschideți. La Dan Diaconescu. Ușor. La Dan Diaconescu trebuie trimis filmul. Ușor. Ca la CSI. Aha. Îți alegi, ori arunci cu totul, ori speli asta. Deci una din două acum. Cred că sunt aceste murături, nu? Eu cred că trebuie să stingi alergatul la aia, că pierd aia de numai. Așa. Avem aici o ciorbă de căprioară care fierbe. Numai să o închidem. S-a încălzit ciorba. Ionuț, spune-mi, ce facem cu aceste murături care sunt niște experimente în această... Nu știu, păcat că nu le pot vizualiza la maxim la el. Dacă vei, poți să faci. Oare să luăm un puțin să... Poți să pătrunzi mai adânc în ceea ce înseamnă... Vă rugăm frumos să încheiem reportajul pentru a trimite filmul domnului Diaconescu. Așa. Ionuț, aceste le luăm și le ducem, da? E bine, au fost identificate făcând curățenie în acest apartament. De către subsemnatul care vorbești. Da. Stați numai puțin. Să le ducem înapoi ușor să nu cadă. Au început să curgă? Să nu îți dea drumul pe aici, Doamne ferește. Mihai, ține-te bine, să nu cazi. Așa. Ionuț, mâine la ora cât o fi, să te poți să le duci. Le exterminăm acum. Dar de ce nu acum, că acum ai cel mai... Chiar ar fi bine exterminate, Ionuț, să încercăm să le scoatem din chirie. Pentru că plătesc, nu... Da. Zi puțin, cum facem? Le marităm acum. Cum facem? Deci Janu nu râde. Spune, cum facem? Acum sincer. Le vom lua prin luare. Da. Da. Ionuț, vecinului trebuie. Nu știu de ce le-ai dat înapoi. Poți să le iei. Eu am făcut un transport gratis. Îi bagi mașină la mine. Ionuț, putem ridica capacul ca să facem un reportaj mânăzit. Le aruncați direct acolo. Ionuț, nu le aruncăm. Deci trebuie să fim civilizați. Nu suntem criminali. Mă gândesc în felul următor. Știi ce o să facem? Hai să le luăm. Dar totuși noi mâncăm acum. Să lăsăm după masă. Bună idee. Nu? Da. Hai să mâncăm întâi și după aia, nu? Ok? După aia le ducem, facem reportajul la maxim. Bun. Poftă bună, sănătate, pa, pa, pa.